Salut, eu sunt Andrei și bine ai revenit pe canal. Avem aici steluța. Și dacă și tu ai o mașină veche ca asta și mai are și faruri cu xenon, cel mai probabil știi cât de frustrant e să conduci noaptea, mai ales dacă plouă. Iar problema asta există din două motive, după părerea mea. În primul rând, mașinile noi, ale căror faruri sunt foarte puternice, poate mult prea puternice, dar asta este o temă sensibilă. În al doilea rând, treaba asta se datorează faptului că farurile cu xenon își pierd eficiența odată cu trecerea timpului. Iar în legătură cu asta există și o soluție. Și anume, permitem să-ți prezint soluția. Soluția arată așa. Și în caz că... O să-ți arăt mai târziu exact ce. În caz că te întrebi ce e aici, aici este o lupă de xenon. O lupă de far cu xenon. Nou-nouță. Așa că le vom schimba. Pentru că lupele astea, odată cu trecerea timpului, îmbătrânesc. Bun, hai să băgăm mașina înăuntru și să vedem ce presupune treaba asta. Din păcate pentru mine, n-am fost suficient de inspirat încât să fac un before and after pe întuneric beznă, așa că trebuie să ne descurcăm cu ce avem. Dar se poate observa destul de simplu că diferența de temperatură dintre cele două culori este remarcabilă, datorată faptului că becurile cu xenon, becul în sine, nu vorbim de lupă sau așa mai departe, becul în sine își pierde din eficiență cu timpul sau, cum zic unii, se consumă xenonul, frate. Ok, hai să punem mașina pe elevator. N-aveți nevoie de un elevator pentru asta, sunt eu leneș și mă doare spatele. Dar na, e mai ușor. Primul lucru pe care trebuie să-l facem este să dăm jos protecția de plastic de sub bară. Iar asta e foarte simplu, sunt câteva șuruburi de 8 mm care se scot afară cu un crichet sau cu o tubulară sau cu o cheie sau cu ce vă doriți voi. Locațiile șuruburilor. În continuare, trebuie să deșurubăm carenajul și îi dăm drumul la treabă. După ce am scos piulița de 10, avem un clips de plastic. Același clip de plastic îl găsim și sub bară și trebuie să facem fix același lucru cu el. Partea inferioară a carenajului este liberă și cred că putem să îl scoatem afară și să continuăm. Torx de 25 și o extensie foarte lungă. Aici înăuntru avem un clips care ține bara lipită de aripă. În cazul meu e destul de ruginit și necesită puțină luptă. Așa ceva. Cam așa ceva. Și acum bara se mișcă. Ca să o scoți, trebuie să o împingi în interior și apoi o tragi în exterior. Continuăm cu încă un șurub de 8. Cu un șurub de 10. Iar apoi cu încă unul tot de 10.
Teoretic, ce a mai rămas de făcut acum este doar să decuplăm conectorii electrici de pe bară, adică becurile de la proiector în principiu, și senzorul de temperatură, care senzor de temperatură se află undeva în zona asta pe interior. Dacă ești singur când faci operațiunea asta și nu ești foarte sigur pe mâinile tale, băi frate, mai ales dacă te interesează modul în care arată mașina și încerci să nu zgâri vopseaua și așa mai departe, maschează și tu aici că bara asta o să zgârie totul când iese afară. Putem să continuăm cu farurile. Aici jos este un șurub de 8, încă un șurub de 8. Ăsta este ultimul șurub, dar aici îl vom scoate cu atenție pentru că va elibera farul și trebuie să-l țineți să nu cadă. După ce farul s-a distanțat de caroserie, trebuie scoși conectorii electrici din spatele farului. Gata. Mă sună farul. Da, asta a fost și cu spălarea farului, e de ajuns, că cei mulți strică. Acum că el este pregătit, e dezasamblat, nu mai are lucruri care se pot prăji, trebuie încălzit. Eu nu sunt profesionist să știu să vă zic cum se face cel mai bine sau care e metoda recomandată. Metoda aleasă de mine, în schimb, a fost să, efectiv, am tăiat o cutie, am înfipt un fân în ea și am băgat farul înăuntru și își face treaba. Se încălzește încet, încet, stă de vreo 6 minute, îl mai las. Cam încă pe atât și după aia pot să mă apuc de treabă.
Dacă ați rezistat până la momentul ăsta în videoclip, vă mulțumesc mult de tot, sincer, eu n-aș fi stat, nu știu de ce, la ce v-ați uitat atâta timp. Ca o scurtă recapitulare, astăzi am învățat împreună cum se recondiționează farurile cu Xenon. Operațiune nu foarte complicată, dar ai nevoie de răbdare și de minime cunoștințe și scule. În mare, operațiunea asta poate fi făcută pe majoritatea mașinilor care au faruri cu Xenon, ca să nu zic pe orice mașină care are faruri cu Xenon. Și din punctul meu de vedere este foarte recomandat, mai ales dacă e o mașină mai veche, dacă a mers foarte mult și au farurile în sine, lupele au foarte multe ore de funcționare, cu siguranță sunt destul de prăjite și recondiționarea lor merită 100%. Vă las în continuare cu câteva cadre pe timp de noapte ca să vă faceți o idee. Îți mulțumesc din nou că ai venit la mine pe canal și o să te rog să îmi dai un subscribe, pentru că mai am foarte puțin și fac 1000 de subscriberi. Și o să deblochez monetizarea, o să vină banii, o să iau mașini peste mașini de pe banii de pe YouTube. Așa că dacă vrei să vezi pe canalul ăsta bani aruncați pe mașini și tocați, dă subscribe, pentru că îți promit că nu o să fac altceva cu banii. Da, mulțumesc!